Bună tuturor, bună dragilor, cum v-am spus și ieri, astăzi am alături de mine o persoană extraordinară, mămică, singură, care își crește minunia ei, Iris, și mi-am dorit foarte mult ca să vă aduc și pe pagina mea ca să-i ascultați povestea, cu siguranță va inspira. Și astăzi o am alături de mine pe Ramona, un om, o femeie, o mămică puternică, determinată, care și-a dorit să facă o schimbare, dar și să facă o diferență, nu numai în viața ei, dar și în viața minunii sale. Așa că vreau să lăs în primul rând ca să prezinte cine este Ramona. Bună, Natalia, bună tuturor! Mulțumesc în primul rând că m-ai invitat pentru a-mi spune o parte din poveste și a împărtăși cu cei care ne urmăresc informații valoroase, zic eu, din experiența mea. Îmi cer scuze puțin. Când avem animăluți în casă, așa este, așa că vreau să vă spun că nu este nimic organizat, așa ca să fie ca la carte, dar cu siguranță asta este viața de zi cu zi. Mai avem și provocări, mai avem și astea. Da, face parte din viața noastră. Provocările mele cu căței, că am doi căței, fetița este la grădiniță, dar i-am pe ceilalți doi copilași și era unul afară, unul în casă și atunci s-a creat asta. La mulți ani și un an nou, așa cum vă doriți și așa cum aveți nevoie. Numele meu este Ramona Căruntu, de profesie sunt expert contabil și auditor financiar. Am o firmă de contabilitate în România și sunt mămica unei fetițe de 3 anișori, Iris, și sunt mămică singură, așa cum v-a spus mai devreme și Natalia. Iar de aproximativ 5 luni, de fapt sunt chiar 5 luni de când m-am înscris, astăzi se împlinesc, sunt și antreprenor forever. Acum, dacă vrei, Natalia, să mă întrebi și ori să mă cunoască cei care ne ascultă din răspunsurile la întrebările pe care mi le vei adresa tu. Da, mulțumesc foarte mult, Ramona. Cu siguranță, cred că întrebările pe care le-am pregătit pe parcursul care să meargă și să povestești povestea ta, cu siguranță o să atingi foarte multe răspunsuri oamenilor care ne ascultă, femeilor care ne ascultă. Prima întrebare aș vrea să te întreb, Ramona, care a fost cel mai mare motiv personal pentru tine care ai spus da și pentru care ai decis tu să te alături acestei activități? Pentru că cred că nu era în planurile tale, da, 5 luni în urmă, o astfel de activitate. Sincer, da, chiar nu era deloc în planurile mele și nu era în planurile mele o activitate de genul ăsta, dar în acea vreme eu făceam un curs de dezvoltare personală ca să-mi deblochez partea aceasta să-mi lucrez relația cu banii și această oportunitate a venit către mine și atunci, mai venind și alte oportunități la vremea respectivă către mine, am ales să spun da. La a treia oară a fost cu noroc, ca să zic așa, și pentru mine și pentru familia mea și pentru mentora mea, pentru că am dat șansa să intru în acest business. Chiar am stat și m-am gândit puțin, am zis că dacă vine o asemenea oportunitate către mine fix când fac acest program de dezvoltare, dacă totuși ar trebui să văd măcar despre ce este vorba, ca să-mi fac o imagine și să nu spun nu fără măcar să știu despre ce este vorba. Și acum pot să zic că sunt recunoscătoare că am spus da, îi mulțumesc Valentinei și mulțumesc și mie că am fost deschisă la asta. Nu știu dacă ți-am răspuns exact la așa cum... Vroiam să te întreb, Ramona, oare, nu știu, Iris a jucat un rol important în momentul în care a luat această decizie ca să te alături acestei activități, acestei companii? Da, Iris este pionul principal acum în viața mea, ca să spun așa, adică toate deciziile pe care le iau de când a apărut ea în viața mea
sunt gândindu-mă la ea și la viitorul ei, al nostru, al familiei noastre. Ca să-ți dau așa puțin din casă și din ceea ce făceam eu înainte și ceea ce fac și acum, pentru că încă lucrez și în domeniul contabilității. Viața mea se învârte în jurul lui 25, cei care sunt, dacă ne ascultă, contabili, colegi de-ai mei, dar s-ar putea să nu ne asculte, că mâine avem un deadline. Totul era în jurul lui 25, inclusiv dacă trebuia să fac o programare la medic. Când am născut, am amânat puțin, vreo săptămână așa, să nasc un pic mai târziu. Operația de hernie, totul s-a întâmplat după 25, vacanțele mele se întâmplă după 25 și cumva eu am nevoie de când a venit Iris în viața mea, de când am devenit mămică, sistemul meu de valori s-a schimbat. Iris este acum cea mai importantă pentru mine și atunci eu trebuie să mă gândesc la ea și nu merită și niciun om, niciun copilaj nu merită ca mama lui să-și fixeze anumite lucruri doar, nu știu, plecăm în vacanță doar după 25, mami stă mai mult cu tine doar după 25 și atunci am zis că merităm, în primul rând, că chiar și înainte să apară Forever în viața mea, efectiv simțeam că am nevoie și îmi doresc mai mult timp de calitate petrecut cu Iris, să plecăm în vacanțe. Chiar simțeam că munca se întâmplă cu multă greutate, pentru că eu îmi doream alte lucruri, îmi doream mai mult timp cu Iris. Ce frumos ai spus, Catari. Cred că orice mămică își dorește mai mult timp cu copilașul său, cu minunia sa și câteodată se întâmplă că dacă ai un job clasic, nu că mai ai foarte multă posibilitate de a alege de a sta acasă dacă ești nevoită să ieși la muncă. Și pentru tine cred că a venit o binecuvântare în privința asta, că cred că câteodată noi ce căutăm, universul ne aduce și ne așează așa pe tavă. E important amintire ca să știm noi atunci când să alegem și să spunem da. Mi-a plăcut foarte mult că ai colegat toate aceste date cu numere și eu sunt foarte apasionată de numerologie, așa că am văzut cum ai vorbit așa frumos în privința numerelor, așa că te felicit în privința asta. Următoarea întrebare este pentru mine, pentru tine, scuze, Ramona. Ce ai vrut tu, de exemplu, ca să știi la început, când ai făcut primul pas între această activitate și nu știai atunci? Oare ce ți-ai dorit tu ca să știi la început? Întrebările pe care le-am adresat mentorei mele, nu? Eu am fost destul de directă cu ea, deși de multe ori și, mă rog, acum am început să fiu mai directă, dar înainte eram, luam lucrurile așa cumva pe ocolite, îmi era rușine să întreb direct ceva, dar am și văzut că a existat o conexiune, o chimie așa între noi două de când ne-am văzut, de când m-a sunat cu video. Eu am întrebat-o câte persoane are în echipă, cât câștigă, pentru că defectul profesiei, defectul meseriei. Sunt contabil și normal, trebuia să am date certe și mi-a plăcut foarte mult că a fost foarte transparent, a fost sinceră, pentru că înainte de să vină ea către mine mai venise cineva dintr-o altă companie de acest gen și mi-a spus așa, am simțit că îmi vinde niște iluzii. Și Valentina a fost foarte onestă cu mine, transparentă și am apreciat foarte mult asta și am zis cum ar fi să încerc, pentru că eu merg foarte mult și pe principiu și de mult am fost așa, mai bine fac ceva să-mi pară rău dacă am făcut greșit, că până la urmă și greșeala înseamnă o lecție pe care o înveți și nu o mai repeți dacă ai învățat-o, decât să stau tot timpul și să am regrete toată viața că cum ar fi fost să încerc, dacă ar fi mers și... Da, să-mi iau lecția în cazul care greșesc. Ăsta este principiul pe care funcționez eu. Ce frumos ai spus. E important sinceritatea atunci când
îți aduce în față care sunt avantajele, dezavantajele acestei, nu știu, chiar și oportunități, chiar și în viața de zi cu zi. E foarte important ca să punem sinceritatea pe primul loc, pentru că cu siguranță asta este o valoare în plus și cu persoana cu care îndrăznim ca să începem această călătorie. Și cu siguranță, cunoscându-vă pe amândouă așa din online, am văzut ce conexiune frumoase a crescut între voi. Doamne, m-am apăsat nu știu ce aici, important că mă vedeți. Și asta, pentru că cu siguranță Dumnezeu așterne toate întâlnirile astea, pentru că eu cred foarte mult în privința asta că nimic nu este întâmplător și cu siguranță oamenii care intră în viața noastră aduc, cum ai spus și tu, sau lecții sau aduce într-adevăr ca să ne dai posibilitatea să ne schimbăm viața noastră. Ceea ce vreau să te întreb, știind, Ramona, că tu în scurt timp ai și încheiat o calificare importantă, la noi se spune, de exemplu, în comunitate, atunci când ajungi manager, ajungi o mămică liberă, independentă. Așa că a fost așa un parcurs scurt, dar cu siguranță a fost un parcurs unde ai fost dedicată corp și suflet și știu că te-a ajutat și fetița ta ca să dezvolți această activitate. Cum a fost parcursul ăsta de 5 luni de zile în care tu ai bifat această calificare minunată? Da, aici îți dai seama, parcursul a 5 luni, o să rezum atât cât pot, că altfel ne-am întinde până diseară și nu s-a terminat. A fost muncă, cu foarte multă muncă, a fost cu consecvență, cu determinare. Iris, și să pot să îi ofer o viață așa cum merită, să fiu o mămică prezentă pentru ea. Ea este DC-ul meu puternic și atunci ea este motivul principal pentru care fac toate acțiunile cu consecvență. Nu am negociat nici măcar când fetița mea, de exemplu, mi-aduc aminte că în luna octombrie, Mititica, chiar trebuia să mergem la Success Day. Pentru cine nu știe, este un eveniment de recunoașteri la noi în Forever. Este un eveniment foarte important și îmi doream foarte mult să ajung acolo, dar adică și cumpărasem biletele, rezervasem cazare, cumpărasem chiar și ținutele, că știu că aveam dress code, și s-a îmbolnăvit Mititica și n-am mai putut să plec. Și știu că voia foarte mult că atunci când Iris este bolnăvioară și când cred că orice copil este bolnăv, își dorește foarte mult cu mami. Și voia să stea la mami în brațe și dormea. Și mi-aduc aminte că eram cu telefonul, trimiteam mesaje, vorbeam cu diverse persoane, lucram în timpul ăsta și o țineam pe ea în brațe. Și mi-aduc aminte că, efectiv, pentru că nu e nici chiar așa ușurică, cred că are vreo 17 kg, mă durea foarte tare mâna și eu sunt dreptace și o țineam așa pe mâna stângă și știu că mi-amorțise, știi, dar nu. Sunt anumite sacrificii pe care trebuie să le facem și chiar când am închis calificarea de manager, eram în vacanță în Italia la mentora mea, ne-am și cunoscut. Nu pot să zic că a fost o vacanță veritabilă, pentru că până pe 30, când am închis calificarea, efectiv zilele alea 3 au fost așa foarte arzătoare. Foarte intense și efectiv și Iris, normal că copilașii absorb de la mămică ca un burețel toate trăirile, toate emoțiile și nici nu se putea bucura, că nu ne puteam bucura, dar efectiv am simțit și eu o liniște cumva că am fost acolo și Valentina a trăit toate emoțiile astea cu mine și mi-a fost sprijin acolo și mi-aduc aminte că ea stătea cu fetele, făcea de mâncare și eu lucram ca să pot să-mi... Da? Am meritat. A fost cu niște sacrificii, pentru că până la urmă nimic în viața aceasta nu poți să zici că se face așa bătând din palme sau din degete, că ar fi super dacă ni se-ar așeza frumos așezate pe tavă tuturor, doar că nu e chiar așa, trebuie să muncești ca
să Da, chiar îți ajungi. mulțumesc foarte mult din suflet că ai puntat pe partea asta, că cu siguranță nimic nu ți este dat pe tavă, că trebuie să muncești ca să obții ceva și cu siguranță că oamenii când merg la muncă, pentru ce oare merg? Pentru ca să aibă un salariu la sfârșit de lună, da? Așa că și aici trebuie să, dacă îți dorești cu adevărat ceva ca să schimbi și în viața ta, trebuie să dai și tu în schimb ceva. Vroiam să te întreb, Ramona, s-a schimbat ceva în viața ta, de exemplu, după calificare, cum te simți, ce energie, care energie te cuprinde acum, cum te vezi tu, de exemplu, peste, nu știu, peste vreo câțiva ani? Da, s-a schimbat foarte mult în sensul că nu mai pun atâta presiune pe mine și sunt mai liniștită și lucrurile încep cumva să se echilibreze. Am dat foarte mult în business în ultima perioadă, în aceste luni și cumva acum simt că mi se așează frumos și găsesc așa un echilibru între viața de business și viața personală. Și acum, nu știu, parcă pot să-mi fac și mai multe planuri de viitor și par mult mai tangibile, pentru că de la manager începe adevărata călătorie, nu? Și sunt mult mai aproape de a-mi atinge obiectivele acelea mult mai înalte, pentru că aceasta este doar o treaptă, acesta nu este drumul final. Toții Corect. vrem Frumos. și mai sus. Când începi, de exemplu, să guși dintre acea libertate pe care o obții, cu siguranță îți vine gustul ca să asăporezi și mai multe experiențe, să vezi și mai multe, nu știu, ce îți poate oferi viața, de ce nu, să gustăm din toate. Vreau să te întreb, Ramona, crezi că această activitate poate fi făcută și de femei fără de experiență sau mai știu eu, văzând în vedere că tu ai nu mi vine acum în românește ca să te spun, ești contabil, da? Ai un studiu oarecare. Și asta vreau să te întreb. Oare femei care n-au studii sau mai știu eu ar putea să dezvolte această activitate? Da, Natalia, fără doar și poate, eu nu am făcut acest tip de activitate și eu nici nu știam despre mine că pot să fac acest tip de activitate. Adică mi se părea că nu pot. Doar că partea faină aici este că suntem ghidați pas cu pas. Avem foarte mult suport, avem o platformă din care învățăm efectiv de la zero, o platformă unde avem 104 lecții și începem de la zero să învățăm cum să facem această activitate. Nu-ți trebuie masterat, doctorat sau eu mai știu ce studii prin afară ca să poți să faci această activitate. Din contră, chiar o poate face oricine și numai platforma. Avem sesiuni gratuite săptămânale, avem grupuri și chaturi de suport la orice oră putem să scriem și cu siguranță, dacă nu este, să zicem, mentora noastră sau managerul nostru direct să ne răspundă sau cineva din echipa noastră directă, cu siguranță este cineva din echipa extinsă care ne poate răspunde la întrebări. Chiar avem tot suportul și mentorat, suntem ghidați pas cu pas, adică nu suntem aduși aici și lăsați de izbeliște, ci suntem ținuți de mână până în momentul în care noi avem suficient de multă încredere în noi încât să ne deschidem aripile și să ne luăm zboruri și să ne clădim propria echipă și să facem propriile reguli în echipele noastre. Da, foarte frumos ai spus, pentru că, într-adevăr, cum ai spus și tu, între această comunitate în care noi ne găsim, avem la dispoziție o platformă gratuită și o platformă chiar nouă, acum lansată, care sunt toate informațiile necesare, avem mereu ajutor și susținere și
orice este ea, orice material este la dispoziție pentru ca să-l ascultăm, să învățăm pas cu pas, aplici un pic și, cum se spune la noi, înveți un pic și aplici un pic, da? Vroiam să te întreb încă ceva, așa ca la încheiere, Ramona, îți mulțumesc în primul rând pentru că ți-ai dat voie astăzi să fii alături de mine și să povestești povestea ta, pentru că îmi doresc la cât mai mulți femei, mămici, poate sunt singure, poate au copii de micuți care sunt în creștere și poate își doresc să facă ceva de acasă și poate nu găsesc nu știu, acea motivație sau acea informație necesară sau, mai știu eu, să îndoiesc, au frică, cu siguranță frica joacă un rol important în viața tuturor și pentru a lua decizie trebuie să depășim frica ca să putem să ne schimbăm viața. Așa că aș vrea să te întreb ce mesaj ai avea pentru femei care ne ascultă astăzi. Apropo de ceea ce ai spus tu acum, să nu avem frică, efectiv noi chiar nu trebuie să ne temem de nicio emoție a noastră, pentru că până la urmă și frica este tot o emoție și trebuie să învățăm să integrăm această emoție care ne ajută, ne protejează pe noi. Frica ne protejează, dar trebuie să nu fim atât de sceptici încât să ne fie frică de absolut orice este pe lumea asta, pentru că sunt anumite lucruri de care să ne speriem. Probabil că vine și din partea aceasta, când suntem mici, părinții și bunicii sau cine are grijă de noi sunt foarte protectori cu noi. Ai grijă să nu faci aia, că se întâmplă nu știu ce, ai grijă și nu, acolo multe nu fac asta și tu când ajungi în viața de adult ți-e frică să faci anumite lucruri pentru că crezi că ești în pericol. Dar eu v-aș sugera, dragilor, să vă uitați puțin la ceea ce aveți în interiorul vostru și să vă dați voie să spuneți da din propria credință, nu din ce auziți în stânga, în dreapta și efectiv să vă urmați intuiția, pentru că intuiția este cea care este favorabilă pentru noi să putem să facem. Avem nevoie, ca să luăm decizii, avem nevoie, cred că și de un pic de doză de nebunie din aceea super sănătoasă, ca să facem anumite lucruri fără atât de multe temeri și cum ai zis, că dacă sunt mămici sau mămici singure, chiar e foarte fain să vezi cum îți crește business-ul odată ce îți crește și copilul, adică să faci acest business în timp ce pregătești masa copiilor, în timp ce calci, în timp ce faci o mulțime de lucruri. Chiar eu sunt foarte recunoscătoare și pot să spun că nu era musai o nevoie financiară la mine, erau alte nevoi, dar aici, în comunitatea noastră, adică în acest tip de business nu este doar de partea financiară, avem parte de o mulțime de chestii, de lucruri, ne dezvoltăm și pe plan personal și pe plan profesional, învățăm, chiar și eu învăț o mulțime de lucruri noi cu care nu am lucrat, pentru că tuturor, atunci când, nu știu, faci un lucru cum fac eu, contabilitate de peste 17 ani, ești un obișnuit în anumit stil și să faci anumite lucruri și ți-e greu să ieși din zona de confort. Și cred că asta este, că atunci când te provoci să ieși din zona de confort, atunci se întâmplă creșterea aceea exponențială. Pentru că dacă tu rămâi acolo în pătrățica ta, este destul de greu să progresezi. Mă văd și la mine că, deși sunt o persoană tânără, zic eu, tot mai am trac când e vreo chestie de tehnologie, dar nu e nimic. Înveți, ceri ajutor, înveți și asta este fain că putem să spunem că nu știm și să găsim cu siguranță pe cineva în comunitate care ne oferă o mână de ajutor și învățăm. Eu mi-aduc aminte când, înainte să intru în Forever, eu nu făcusem niciodată în viața mea live-uri. Și am fost provocată să fac live-uri și stat de fericită că am răspuns da provocării.
că recunosc că am doza aceea de nebunie de care spuneam și efectiv m-a ajutat foarte mult cu încrederea în mine. Adică pentru mine era foarte greu să vorbesc în public. Adică dacă stăteam acum noi de vorbă, cred că mi-ar fi tremurat vocea și mi-era chiar imposibil aproape imposibil să fac lucrul ăsta, pentru că nu puteam, dar pe mine m-a ajutat foarte mult să ies, să mă fac vulnerabilă, să arăt și faptul că, nu știu, la primul live am citit de pe foaie. Și mi-am dat voie să fac lucrul ăsta fără să fiu, vai, dar ce m-am făcut de rușine. Dați-vă voie să faceți, să vă provocați, să faceți anumite lucruri ca să aveți creștere și credeți-mă că pentru mine Forever n-a însemnat doar ceea ce se vede, a însemnat și că ceea ce a adus în viața mea bucuria cu care fac acest business, faptul că ajut mai multe persoane cu acest business și cu produsele noastre, practic asta se reflectă și în alte arii ale vieții mele. Oamenii din jurul meu chiar văd o schimbare la mine, văd că sunt altfel, că am mai multă energie, că am mai multă bucurie, că nu. Adică eu aș zice să vă dați voie să spuneți da, pentru că aici doar cine renunță nu reușește. Nu o să vă vând iluzii, să vă spun că o să deveniți manageri, diamanți, safiri și toate lucrurile astea încă de la început. Este muncă, dar credeți-mă că merită. Dacă eu am reușit și am intrat sceptică în acest business, cu siguranță sunt o dovadă vie că se poate, așa că dați-vă voie și alăturați-vă nouă, că suntem tare faini. Mulțumesc din suflet, Ramona, că ai fost astăzi alături de mine și că ți-ai dat voie ca să-ți povestești povestea ta. Cu siguranță povestea ta poate să inspire o mulțime de mămici care atunci când poate și ele sunt sceptice, dar ascultând o persoană care era sceptică și nu credea, asta este dovada vie tu aici care ți-ai povestit povestea. Îți mulțumesc din suflet pentru că ai fost astăzi alături de mine și dacă simțiți că povestea Ramonii rezonează cu tine, nu ezitați ca să lăsați un mesaj, ca să cereți mai multe detalii, pentru că cu siguranță, dându-ți voie ca să începi astăzi, poți să fii și tu Ramona de mâine. Așa că vă mulțumesc din suflet tuturor și că ați fost alături de noi, că ați ascultat povestea. Și dacă aveți întrebări, vă rog frumos să lăsați în comentarii, pentru că suntem pe StreamYard și nu reușesc să văd nicio întrebare. Și dacă sunt întrebări pentru Ramona, cu siguranță Ramona să vă răspundă. Dar vă mulțumesc frumos. După amiază plăcută tuturor. Mulțumesc și eu că m-ați ascultat. Mulțumesc, Natalia, pentru invitație și vă doresc o zi minunată în continuare. Pa, pa! Pa!